Salutare! Asta trăiesc! Iubitori de Dead by Daylight și hater de celelalte jocuri horror pe care le jucăm pe acest canal, ne-am întors din nou pe joc și a citit bine titlul, iar s-a întâmplat ceva foarte dubios pe jocul ăsta. Moonwalker-ul României, el este! Vă zic o chestie, când încerc să fac pe clip, nu-mi iese. Seara, când mă joc așa și sunt chill, mă învârt non-stop și fac moonwalk, dar acum mi-e frig, că a venit frigul. Boring! Genul meu. Am nevoie de generatorul ăsta reparat cât mai repede. Mamă, ce viteză am, dă-te în hamsterii mei. Ar trebui să nu mai zic dă-te în hamsterii mei, ar trebui să zic dă-te în morți. Glumeam, băieți, aici pe canalul Hate Pink nu se vorbește urât. Morții și răniții. Bă, dar nu există, mă, așa ceva. Unde e? Ai, ok. Hello? Oh my. Ok, bro, hai. Hop, hop. Oh, fuck, glumeam, bro, glumeam. Ah, shit. Da, da, ia-o în gură și dă-o pe la bot. Bă, hai totuși să reparăm și noi genul ăla, adică, bă, deja trolați. Asta trăiesc! Oh my god! Sunt prea gras. Bă, e bine că nu știe să tragă, vezi, jucătorul care nu este jucător de CSGO. Dar cheia asta, ce-ți face? Îți arată doar mizeriile astea de ferestre și de astea, da? Adică e complet inutilă dacă ai fereastra oportunității. Am avut și o fereastră de oportunitate la un moment dat să lovesc cu mașina pe cineva. De ce e cea mai mică hartă pe care am văzut-o în viața mea asta? Ok, nu vine încoace, nu m-a văzut.